Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii februarie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Berbec. Să vedem despre ce este vorba. Încep cu partea de tranzite astrologice, urmând ca ulterior să vedem ce ne spune energia în cărțile oracol, în cărțile de tarot, dar și în talismane. Luna februarie debutează pentru tine cu reluarea mersului direct a planetei Jupiter pe zona casei a treia, sub arhetipul Gemeni. Asta pentru tine aduce mai multă claritate în ceea ce privește modul în care gândești, în comunicare sau în tranzacțiile comerciale. Cât timp Jupiter a fost în perioada de retrogradare, posibil tu să fi fost foarte confuz sau să fi avut parte de foarte multă comunicare anevoioasă. Aici, pe zona casei a treia, regăsim familia extinsă, regăsim frații, surorile, regăsim tot ceea ce ține de comunitate, cartier, drumurile pe distanțe scurte pe care le parcurgi. În consecință, poți călători acum sau te poți înscrie la niște cursuri pe care, posibil înainte, doar să le fi prospectat. Te poți apropia mai mult acum de toată familia ta extinsă sau ceva evenimente în ceea ce privește acest aspect al vieții tale pot apărea. În aceeași perioadă, Venus, zeița iubirii, intră în Berbec pe zona casei întâi. Iar aici vorbim despre tot ceea ce ține de aspectul fizic, vorbim despre cum te percepe tine ceilalți, este eul tău, așa cum te prezinți tu în lume. Vine cu o nouă identitate, dacă putem spune așa. Vine cu foarte mult magnetism și cu foarte multă forță de manifestare. Este o energie foarte senzuală, dar deopotrivă și foarte pasională. Multe interese îți poate stârni această lună februarie, foarte multe lucruri care se pot acum întâmpla, mai mult curaj să începi lucruri noi și să faci lucrurile la care înainte doar te gândeai. Poate fi și o mentalitate nouă, poate fi și un mod de a gândi mai îndrăzneț ca de obicei. Avem sigur că da, pe parcursul lunii februarie și evenimentul de lună plină care se produce în Leu pe zona casei a cincea. Aici vorbim despre dragoste, pasiune, creativitate, bucuria vieții, copii sau riscuri. Leul este de departe cel mai strălucitor arhetip al zodiacului. O lună plină vine cu ceva concluzii în ceea ce privește fie copiii, fie modul în care iubești tu sau bucuria, creativitatea. Este un nou boost de energie, te reîncarci cu energie sau e o hotărâre foarte importantă în ceea ce privește relația ta de iubire. Poate fi o avansare, o apropiere de cineva drag în cazul în care relația nu era suficient de stabilă până acum. Mercur, planeta intelectului, își va începe tranzitul prin Pești, pe zona casei a 12-a, care reprezintă inconștientul colectiv, reprezintă acea parte ascunsă din noi, acea senzație de izolare. Vei aprecia foarte mult liniștea pe parcursul lunii februarie, deși să spunem că este un sentiment foarte atipic care te poate încerca. Mercur în Pești te va susține foarte mult la nivel energetic și la nivel intuitiv. Să spunem că te vei conecta cu ușurință la mentalul colectiv, la câmpul de energie de unde poți descărca informații utile pentru tine. Asta îți dă ție foarte multă putere de vindecare, atât fizică cât și interioară. Și pentru că este și zona care reprezintă dușmanii ascunși, poți simți de la distanță dacă oamenii pe parcursul lunii februarie îți vor binele sau nu. Marte își reia în sfârșit mersul direct în Rac, pe zona casei a patra, unde vorbim despre domiciliu, despre casa părintească, trecut, părinții, rădăcinile noastre. Racul este semnul siguranței emoționale, este familia. Concentrare foarte multă pe zona de familie, bucurie să petreci timp cu familia ta sau decizii importante, acțiune în acest sens. Vrei să cumperi o casă nouă sau ești interesat foarte tare pe parcursul lunii februarie de toate chestiunile care implică familia ta sau tu te vei implica foarte tare în familie, veți face lucruri împreună sau poate îți dorești o familie și acea lună plină din Leu îți aduce acum posibilitatea să îți întemeiezi una, să cunoști pe cineva cu care ulterior să ajungi într-o relație stabilă. Și nu în ultimul rând se produce și evenimentul de lună nouă din Pești pentru luna februarie, tot pe zona casei a 12-a. Iar acest aspect ție-ți aduce o posibilitate să ieși în lumină, să analizezi foarte multe lucruri care nu funcționează și să iei o hotărâre extrem de importantă, foarte intuitiv pentru că o simți, pentru că este parte din tine. Este ca și când descoperi încă o dată care este sensul vieții tale sau descoperi în sfârșit, te convingi de ceva anume și acest lucru ți este foarte benefic. O lună nouă în Pești vine cu vindecare, cu posibilitatea de a descărca din subconștientul tău fricile, blocajele, de a le înțelege și de a trece peste ele. Este o lună romantică, este o lună în care visarea
te poate învălui, însă deopotrivă este și o perioadă în care poți lua niște hotărâri foarte, foarte importante. Atâta timp cât îl mai avem pe Saturn, pe zona casei a 12-a, dar și pe Neptun, ai posibilitatea să îți modelezi singur realitatea. Să vedem ce ne spune și oracolul. O schimbare la nivel de dietă. Și pentru că dieta are legătură cu arhetipul Taurului, unde Uranus și-a reluat și el mersul direct, poate fi ceva legat de disciplină financiară, dar și de dietă. În cazul în care îți dorești să ții o cură de slăbire sau ești nevoit să faci o detoxifiere sau să fii atent la ceea ce mănânci, la lucrurile care îți pot face rău, această lună este perfectă. De asemenea, poți identifica niște alergii, metaforic vorbind sau la propriu vorbind, pe care acum le poți înțelege și le poți elimina din viața ta. Dacă ești alergic la ceva, poți descurca această poveste, poți identifica momentul din spațiu și din timp în care ai avut un conflict emoțional pentru a elimina această alergie. De asemenea, te ajută foarte mult Venus în berbec să faci sport sau să-ți schimbi aspectul fizic în cazul în care îți dorești acest lucru, însă atenție să nu iei vreo decizie impulsivă. Zi de naștere. O sărbătoare. Ori mergi undeva unde ești invitat și sărbătorești alături de prieteni dragi, ori cu familia extinsă ai acest gen de eveniment, ori este vorba despre o lună în care poate copiii tăi sunt implicați în activități de genul acesta, ori este un moment de sărbătoare pentru tine. Simți că te mai naști odată. Tu sau cineva drag ție renaște, iar acest lucru pe tine să știi că te urcă pe culmile împlinirii sufletești. Și toamna. Poate fi vorba despre arhetipul Fecioarei sau poate fi vorba despre o concluzie foarte sănătoasă și foarte înțeleaptă pe care o tragi acum. Poate fi o nevoie mai mare de disciplină în viața ta pentru că, uite, ai copii de care trebuie să te ocupi sau nu neapărat. Poate până acum te-ai purtat tu precum un copil și ai ocazia acum, pentru că Marte își reia mersul direct pe zona casei a 4-a unde avem părinții, să rezolvi și să reglezi niște lucruri karmice din trecutul tău. Aici nu vorbim doar despre părinți, vorbim despre întreg neamul strămoșesc. Schimbi dieta, schimbi parcursul, schimbi modul de a fi. Și avem arhetipul Săgetătorului sau Pajul de bâte. O perioadă foarte bună, foarte prosperă pentru tine, cel puțin pentru luna februarie, să începi lucruri noi și să iei o hotărâre. Îl avem aici pe Jupiter, Jupiter care pe parcursul acestui an intră în rac și îți activează ție casa a 4-a, zona în care locuiești sau stabilitatea ta emoțională. Este și o extindere la nivel internațional pentru unii dintre voi acum, sau este vorba despre o relocare la care te gândești, sau o schimbare majoră de locuință, de loc de muncă poate fi, sau pur și simplu un nou stil de viață. Poate veni această lună februarie și cu o propunere în ceea ce privește relația de iubire, te poți îndrăgosti, poate intra cineva nou în viața ta sau se reaprinde cumva o flacără a pasiunii în relația de cuplu pe care o ai. Să vedem. Berbec, luna februarie, în relații, plan financiar și emoțional. Pajul de spade, înalta preoteasă și 3 de monede. O perioadă în care ideile voastre pot fi foarte ușor puse în practică. Dacă ești o persoană singură, printr-un eveniment foarte misterios, poți declanșa un potențial la nivel energetic prin care să cunoști pe cineva. Sau te poți apropia de cineva de la locul de muncă. Cineva de la locul de muncă te poate surprinde pe tine să îți declare dragostea sau să înceapă să te curteze, să îți spună cât de interesant, cât de magnetic, cât de senzual ești. O lună de pasiune, așa cum am spus, pentru că Venus intră în berbec și vine atât cu senzualitate cât și cu foarte multă pasiune.
Apoi, pentru cei care sunteți în relațiile de cuplu, planurile tale pot fi implementate, pot fi puse în practică. Este un fel de mister aici, este un fel de urmă de îndoială în ceea ce privește activitatea voastră profesională, a ta și a partenerului tău de viață. Parcă vă îndoiți de niște lucruri anume, însă această lună februarie vine cu o certitudine pentru tine în relația ta, dar și în casa ta la nivel de familie. Este o lună foarte bună în care să vă împrieteniți, metaforic vorbind, cu partenerul de viață și să începeți să vorbiți mai mult despre lucruri mai profunde, cu mai multă însemnătate spirituală. De altfel, pentru că avem Înalta Preoteasă aici, de îndată ce se produce acel eveniment de lună nouă din Pești, pentru tine vine cu lucruri concrete. Vei vedea în viața ta un lanț de evenimente, de intenții care acum pot fi implementate și care se pot materializa. Materializezi foarte ușor în perioada ce urmează, atât că trebuie să te concentrezi foarte mult și să îți aliniezi gândurile cu simțirea. De asemenea, descoperi poate niște lucruri legate de partea financiară, care au legătură cu familia ta, poate identifici niște blocaje financiare pe linia ta de neam, niște tipare care au legătură cu familia ta. Mai poate fi aici vorba despre o discuție care nu știi unde duce, însă duce către ceea ce trebuie, către un deznodământ potrivit atât pentru tine cât și pentru partenerul tău de viață. Este o energie foarte stabilă care te învăluie pe parcursul acestei luni. Sunt niște planuri financiare și niște discuții care acum se pot contura foarte frumos pentru tine. Cavalerul de spade. Foarte multă acțiune, vei avea nevoie de multă liniște, așa cum am precizat în partea de descriere, pentru că îl vei avea pe Mercur în Pești, în casa a 12-a. Asta înseamnă minte limpede. Îți poți clarifica mintea și poți înțelege acum mai bine, uite, ieșise un 7 de cupe, ce vrei de la viață sau care este răspunsul potrivit la situația pe care o traversezi acum. Poate fi pentru cei singuri vorba despre faptul că apare cineva subit așa în viața voastră sau la locul de muncă, te apropii foarte mult de o persoană anume care te place. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, sunt niște hotărâri dintr-o dată pe care le puteți lua și care vă pot duce către o creștere financiară sau către o zonă foarte sigură, foarte stabilă a relației voastre. Scapi de o îndoială. Și steaua și magicianul. Pentru voi, dragii mei, această lună vine cu belșug, în sensul că vine cu împlinire sufletească și cu foarte multă putere de manifestare. Pe de o parte, vă puteți modela viața. Această schimbare la nivel de dietă înseamnă și ceva de genul: cu ce-mi hrănesc mintea, aia am în realitatea mea, aia văd, aia creez, aia mi este viața. Asta înseamnă precum urmează: renaștere, încerc să diminuez pierderile pe care le am în cazul în care am și să șlefuiesc situația în favoarea mea. Sunt planuri noi de viitor, este energie de aer și de foc. Acest an pentru voi este unul destul de benefic pentru că foarte multe tranzite se vor întâmpla pe semnele de foc. Începând cu luna martie, Neptun se mută în Berbec în semnul vostru. Poate fi aici o persoană nouă, un fel de sens de predestinare sau poate fi o soluție optimă pentru relația ta de cuplu, poate fi o schimbare de direcție. Și când spun de direcție, este ca și când vei fi omul potrivit la locul potrivit sau în sfârșit se clarifică ceva extrem de important în relația ta de iubire. Extrem de important. Aici avem o carte, numărul 26, care înseamnă invizibil. Asta înseamnă lucruri care ți erau necunoscute, acum devin foarte clare, înseamnă foarte multă intuiție, înseamnă filosofie, înseamnă ascensiune profesională, dar și spirituală, cunoaștere și educație. Lucruri care pot fi acum foarte ușor făcute în urma unor studii și în urma unor acțiuni foarte bine documentate. În cazul în care aveți planuri voi în familie, le puteți implementa acum pentru că vi se arată calea. Este ca și când găsești răspunsurile, te luminezi. Să vedem la nivel de plan material, financiar. 4 de monede,
Rota destinului și 6 de bâte. O înflorire la nivel financiar după o lungă perioadă, și când spun lungă, lungă, cel puțin 4 luni, cel puțin cu 4 luni înainte, în care poate a trebuit să îți restrângi cheltuielile, să fii mai atent și mai cumpătat. Poți obține ceva, poți începe ceva care te va ajuta pe tine pe termen lung să devii independent financiar sau să te stabilizezi la nivel financiar. Poate fi un nou loc de muncă, poate fi o șansă pe care o aștepți sau o șansă, îți surâde norocul pe parcursul acestei luni și te vei elibera de stres. Uite, aici avem 3 de monede, aici avem 4 de monede. Este ca și când reușești ceea ce îți propui pe parcursul acestei luni, mai ales la nivel financiar. Poate fi vorba despre casa ta, se întâmplă ceva la tine în casă sau îți ies lucrurile în casă, fie că vorbim despre reparații, despre achiziții, despre o stare de bine, despre siguranță emoțională sau înțelegere cu toți membrii familiei tale. Regele de bâte, curaj, promovare sau încredere în ceea ce întreprinzi pe parcursul acestei luni. 5 de monede, eliminarea unor frici, curajul să înfrunți lucrurile care nu îți plac, curajul să faci niște lucruri pentru că vei ieși dintr-o mentalitate care te-a făcut poate fricos, te-a ținut poate pe loc, te-a făcut să te îndoiești de tine și de capacitatea ta. Și lumea. Curaj, vitejie și eliminarea controlului. Te desprinzi fie de un loc de muncă unde nu erai plătit suficient de bine, fie începe o nouă etapă pentru tine din acest moment vorbind. Și sigur că toate aceste evenimente se leagă cu luna nouă din Pești, practic vorbind despre o perioadă de 6 luni, începând de acum și până în luna septembrie vei avea posibilitatea fie să-ți sporești veniturile, fie să iei o hotărâre care te duce pe tine în altă direcție sau te ajută să te stabilizezi la nivel financiar. Luați-o la propriu, depuneți un efort aici pentru că ceva crește și crește frumos pentru voi. La nivel emoțional avem 2 de monede, moartea și regina de spade. Pentru voi, dragii mei, este o perioadă în care trebuie să fiți foarte lucizi și să gândiți foarte logic. Este această energie aici care te apasă puțin în sensul că știi și tu că trebuie să iei o hotărâre. Și această hotărâre este inevitabilă și trebuie luată foarte rațional, fără să te lași afectat emoțional de viața ta sau de situația în sine. Pentru unii dintre voi poate fi vorba despre divorț, însă acest divorț vă duce pe voi către o nouă linie temporală, către o nouă viață la propriu, către o nouă linie de destin. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre remedierea unui conflict, care sigur că implică familia extinsă sau poate fi vorba despre locul de muncă. Ceva se schimbă sau ceva știi că trebuie să se schimbe, cauți răspunsuri și te luminezi tu singur, găsești răspunsurile potrivite începând cu această lună februarie. Venus în Berbec vine cu venituri în plus pentru unii dintre voi, iar pentru alții cu acea doză de încredere necesară pentru a face ceva anume. Ori trebuie să renunți la un loc de muncă care îți place foarte mult pentru că nu e suficient de bine plătit și îți găsești altceva, dar este mai serios, mai stabil. Ori a venit momentul să îți pui în practică 100% toate abilitățile, talentul tău nativ, pentru că asta te va ajuta să te susții pe viitor și la nivel financiar și la nivel emoțional. Eremitul, pentru că vorbeam despre arhetipul Fecioarei, 4 de monede, 10 de cupe. Între luna februarie și luna septembrie pentru voi se întâmplă lucruri noi și se trece la o nouă etapă. Treceți voi, practic, la o nouă etapă. Trebuie doar să ai curaj și să te gândești la ceea ce îți dorești cu adevărat de la viață, pentru că aceste gânduri îți pot crea ție realitatea și poți obține ceea ce vrei, ceea ce iubești. Pentru alții dintre voi este vorba despre o persoană foarte serioasă pe care o poți cunoaște acum sau despre stabilitate când vine vorba despre relația voastră actuală.
Sunt aici lucruri noi care se pot întâmpla, poate fi achiziția unei case, poate fi vorba despre o situație la nivel financiar care se clarifică sau poate fi vorba despre o lună februarie care te găsește foarte gânditor, foarte serios, retras din planul social, tu cu tine și cu gândurile tale pentru a lua o decizie importantă în ceea ce privește viitorul tău. Știi că lumea din jurul tău se schimbă sau vrei să faci o schimbare. Această schimbare, sub o formă sau alta, este inevitabilă și tu știi asta și trebuie să fii foarte rațional, ori meditezi, ori devii conștient de o situație anume care te ține blocat și această conștientizare practic declanșează pentru tine o nouă viață care, uite, ți aduce împlinire. La nivel de sănătate, atenție la tot ceea ce are legătură cu stomacul și cu iritațiile. Poate fi, să știți, aici ceva legat de colon și de toxine și uite, ai nevoie de o dietă alimentară mai sănătoasă. Atenție la alergii sau la alimente care vă inflamează. Mi-a apărut în gând acum intoleranța la histamină, poate unii dintre voi știți, poate alții dintre voi nu știți despre ce este vorba, puteți citi despre asta. S-ar putea să fie o inflamație în corp pe care o puteți descoperi punctual și o puteți rezolva la fel de punctual. Să vedem ce ne spun și talismanele. O lună bună nu este o lună care să vă bulverseze total, ci mai degrabă este o lună în care planificați și faceți pași pas cu pas, așa precum o felină care nu se grăbește și care își calculează fiecare pas. Liniște. O liniște interioară de care aveți nevoie sau este liniștea care evită furtuna. Este o schimbare aici, ceva poate n-a funcționat bine, poate la nivel financiar, ați avut parte de situații complicate anterior pe care le puteți soluționa și voi știți că trebuie să faceți ceva pentru asta. Jupiter și-a reluat mersul direct în Gemeni, iar pentru mine acest tranzit înseamnă cursuri noi. Dacă vrei să avansezi, trebuie să înveți lucruri noi, să citești, să te documentezi și să faci ceva pentru visul tău. Ajutor să ieși din buclă, să ieși dintr-o rutină ori nesănătoasă, ori să faci ceva ce înainte nu aveai curaj sau pur și simplu nu-ți dădeai seama cum poți face niște lucruri noi. Ce este al tău este pus deoparte. Luptă pentru visul tău sau fă ceva pentru visul tău. La nivel financiar aici ești îndemnat să fii foarte curajos și să te eliberezi de teama de sărăcie. Pentru unii dintre voi aici este o mare frică de sărăcie care poate fi înțeleasă acum și pe care o puteți depăși. Nu ești nici familia, nici ceea ce crezi că ești, ci poți avea mai mult de atât. Bani, putere și glorie. O perioadă care te propulsează, te susține energia ca de acum până în luna februarie, să schimbi complet viața și din punct de vedere financiar și la nivel de sănătate. Este nevoie aici de o intervenție în ceea ce privește atenția pe care o pui tu în sănătate, în corpul tău, mai ales la nivel holistic. Fii atent pentru că ale tale gânduri sunt foarte puternice și te pot domina fără să îți dai seama. Un talisman care spune că ești superb, ești minunat, sigur că Venus te ajută pe parcursul acestei luni să obții lucrurile mai ușor. Avem rinichii, conflicte de teritoriu. Poate fi vorba despre poziția ta în casă, despre poziția de la locul de muncă sau cum te simți tu în raport cu societatea. Te poți elibera de aceste lucruri. De asemenea, atenție la toxine, s-ar putea să fie ceva provocări cu ficatul, în sensul că ficatul tău este obosit și este nevoie de o detoxifiere. Apoi, uite, un mesaj de dragoste sau o notificare, o colaborare, o discuție care te bucură și te bucură incredibil de mult. Poate fi vorba despre o persoană nouă pe care o cunoști, poate fi vorba despre faptul că viața ta de familie în această lună se liniștește sau pur și simplu apar noi oportunități în viața ta. Atenție, așa cum am spus, la dușmani ascunși, dar și la sănătate. Uite, aici pot fi paraziți intestinali sau poate fi ceva de genul mă simt atât de încărcat
simt că ceva toxic mă învăluie și te poți elibera. E o povară, ești foarte puternic. Ești foarte puternic să faci anumite lucruri și tu, pe parcursul lunii februarie, să știi că ai un super as în mânecă. Vei vedea ceea ce alții nu au capacitatea să vadă. În orice aspect, irelevant despre ce anume vorbim aici, vei avea cel de-al 6-lea, ba chiar al 7-lea simț activ. Urmează-ți intuiția. Este o lună în care deciziile pe care le iei, recomandat ar fi să fie luate doar de tine, pentru că ai flair, ai acest al 6-lea, al 7-lea simț activ și nu va ști nimeni mai bine decât tine cum să facă lucrurile. O lună în care curajul tău te va ajuta, curajul să iei o hotărâre, curajul să te gândești la ceva anume, te va ajuta pe tine să înaintezi și să progresezi către o nouă viață, către liniște. Pentru că am culoarea albastru aici, este vorba despre sistemul nervos, poate nu dormiți bine noaptea, atenție la sistemul hormonal și la tiroidă, iar aici avem inițialele R și Q. Poți ajunge din nou pe parcursul acestui an să trăiești o viață regală. Culoarea mauve va fi foarte importantă pentru tine, un regulament. Ai nevoie de o disciplină foarte sănătoasă. Dacă reușești să devii maestru pe rutina ta și să ai o disciplină sănătoasă, această lună este cea care îți deschide ție succesul, realizarea, manifestarea, crearea unei noi vieți, un cod. Ori este vorba despre o notificare, ori pur și simplu poți scoate pe piață un produs nou sau a venit timpul să investești în tine pentru că tu ești practic asul tău din mânecă. Tu ești steaua ta. Steaua ta. Pariază pe tine pentru că vei câștiga. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu drag și data viitoare. Pa, pa!